Salut prieteni și bine v-am găsit pe tutorialevideo.info. În tutorialul video de astăzi am să vă arăt cum se instalează Komodo Edit versiunea 8. Haideți să executăm pentru început comanda Ctrl+Alt+D pentru a deschide terminalul în Ubuntu 13.04. OK. Komodo Edit este un editor care suportă Perl, Python, PHP, adică acele editoare care să ne facă munca mai ușoară, adică ne arată cel puțin în PHP, să zic așa, când am închis o comandă, când am deschis-o, dacă am uitat un punct și o virgulă sau chestii de genul, da? Pentru început vom adăuga cheia de pe serverul Ubuntu. Așteptăm să primim răspunsul. Cu ajutorul programului Komodo Edit puteți să editați fișiere Java, HTML, PHP să apară într-un mod structurat, să zic așa, nu cum apar în acest editor, care este gedit, da? Am să vă și arăt după ce instalăm această aplicație. OK, s-a luat cheia. Acum vom adăuga sursa PPA, adică de unde să descarce exact fișierele Komodo Edit. Asta o să dureze ceva timp pentru că se face conexiunea destul de greu cu serverul de la keyserver.ubuntu.com. Haideți să-l fac mare să și vedeți exact toate comenzile. Da, e important și cea de-a doua cheie. Și acum vom executa comanda apt get update pentru a face update la toate arhivele, adică la toate căile de unde va descărca arhivele Komodo Edit, să se instaleze comenzile sau să se facă update-ul la comenzile pe care le-am executat mai devreme. Da, durează ceva până descarcă toate aceste pachete. OK, și acum executăm comanda apt-get install Komodo Edit și Komodo Edit global menu, da? Vedeți că este instalat deja Komodo Edit, este la ultima versiune, cea mai nouă. Acum mergem la dash home și scriem aici Komodo Edit, da? Așteptăm acum să se deschidă aplicația.
pornit între timp. Aici dăm click pe nou. Da, și după cum vedeți, haideți să dăm click pe New File și să zicem că vom lucra în haideți să caut PHP aici. Da, vedeți că a și setat automat tagurile de deschidere și închidere pentru codul PHP, da? Și aici voi scrie echo hello. Și salvăm fișierul index. Ok, da? De exemplu, dacă dorim să scriem un cod în Java sau în Perl, selectăm din acea listă Java sau Perl, da? Dăm, de exemplu, din nou New File și selectăm Perl, da? Și vedeți că a și început cu comanda de bază sau cu deci cum a început la PHP, ne-a scris direct tagul de PHP, tagul sau începutul scriptului PHP care urmează să fie scris, așa a început la Perl, da? Vedeți că a scris direct userb/perl-v pentru a ști sigur cine citește acest script că este un script scris în Perl. Ok, atât despre cum edit. Ne auzim în tutoriale video viitoare. La revedere și o zi bună!